venit alături de noi. Eu sunt Adrian. Eu sunt Tatiana. Suntem instructori, performer și fondatori a școlii de dans Sonrisa Dance Center. Astăzi îți vom explica pasul de bază față-spate. Succes! Înainte să începem, asigură-te că ai parcurs deja videoul anterior și ești obișnuit cu postura și cu rulatul picioarelor. Dacă ai făcut asta, felicitări! Așadar, pasul față-spate respectă aceleași principii. Hai cu noi! Picioarele sunt apropiate, piciorul stâng este liber, cu care voi călca în față. Let's go! Față cu piciorul stâng, față cu piciorul drept, încă un pas înainte, pas și punem tap la final cu piciorul drept cu care voi pleca în spate. Go! Spate, spate, spate și punem tap. Încă o dată. Față, față, față. Tap, go! Spate, spate, spate. Încă o dată. Și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tap, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 9. Deplasarea față-spate vom face cu pașii mici și asigură-te că picioarele vor trece unul pe lângă celălalt. Încercăm împreună? 3, 2 și pornim! Stângul, dreptul, stângul, tap! Dreptul, stângul, dreptul, tap! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, încă o dată. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Este simplu, nu-i așa? Vom mai exersa încă o dată pe această direcție ca să vezi mai bine schimbul de greutate și mai avem un sfat pentru tine. Piciorul stâng este liber, cu care pășim în față. 6, 7, mic pasul, go, stângul. Dreptul, stângul, iar în momentul în care facem tap, picioarele se apropie, da? Deci, asigură-te că piciorul drept nu depășește piciorul stâng. Ții tot timpul tap-ul sub tine. Mergem în spate, go, 5, 6, 7, iar aici vom face tap-ul în același loc. Tap, picioarele rămân ușor depărtate. Încă o dată, 7 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, piciorul rămâne. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vom practica cu muzică, așa că relaxează-te și asigură-te că vei călca pe bătăile puternice din muzică. Muzica, DJ! 3, 2, 3, 2, față, spate, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 6-7 tap, încă o dată. E un ritm. 3, 2, stângul în față. Go, 1, 2, 3, tap, 5, 6, picior rămâne. 1, 2, 3, tap, 5, 6, 7 tap, relaxează-te. Perfecționa pașii de bază, poți să revii oricând la aceste lecții. Pe curând!